Ok, de salutare toată lumea, sunt Dan și azi am pentru voi un video în care vreau să vă arăt că a apărut Minecraft 0.13.0. Da. No, haideți să vă și arăt. Aici am un templu, și Raul are același seed, l-am luat amândoi. Și, na, au apărut chestiile redstone, nu vă speriați, 0.11, Alpha Build 1, aici am pus eu ușă din greșeală. E Alpha Build 1 și sunt o grămadă de bug-uri, ați văzut cum fac păcaturi din astea. Da. Cred că toată lumea dintre voi știe cum e templul, deci nu mai are rost să vi-l arăt. Aici am mai făcut eu, apoi mei, vedeți, funcționează. Da, și merge să pui redstone pe jos. Uitați, deci dacă eu dau de leverul ăsta și l-am pus până la Iron Trapdoor-ul ăsta, spoiler, și l-am pus până la Iron Trapdoor-ul ăsta, l-am legat cu redstone, merge. Deci dacă știți cum să legați, o să meargă, o să vă meargă. Dacă nu, ați făcut voi ceva greșit. No, acum hai să vă arăt și inventarul și ce s-a adăugat nou. Vedeți și voi ce este. Rabbit hide, piele de iepure. Și, da, carne prăjită de iepure, supă de iepure. Asta nu știu sigur dacă, magma cream, nu știu sigur dacă era. Mă rog. Da, deci aici s-au adăugat chestiile astea, neimportant. Aici s-a adăugat gheața asta. Și nu am văzut altceva ce să fie adăugat. Bineînțeles, ușile. Și ăsta, de asta n-am zis. Jukebox, știu că îi zicea pe PC, nu? Aici îi zice note block. Nu știu ce scoate sunet. Nu știu ce scoate sunetele astea, mă rog, nu. Hai să zicem că nu contează. Mă rog, înainte scotea alte sunete. CD-urile nu le-au adăugat. Discurile. De cât timp filmez? De 2 minute 44. Dacă vreți un video, șinele. Acum mai nou, șinele astea trebuie activate cu torch sau știți voi. Mă rog, și dacă vreți un video mai în detaliu în care să vă arăt toate lucrurile puse și din astea, intrați pe canalul lui Raul, că el a avut timp să facă mapa și căcaturile astea. Eu nici nu prea am avut timp și nici chef. Da, deci sper să și a apărut setarea asta, dacă voi știți ce face. Zice multiplayer game, da? Și broadcast to LAN. Asta era înainte local server multiplayer broadcast to LAN. Da, eu schimbat numele și în 0.13 a apărut multiplayer game. Nu știu sigur ce, cred că poți să intri cu cineva pe mapa ta sau spui mai cred, dacă bagă seed-ul și numele mapei sau ceva, dacă bagă seed-ul pe care ești și intră pe mapa ta, nu știu sigur și ca să nu trebuie să fiți la aceeași rețea de Wi-Fi. Nu știu mai mult. Nu, deci v-am arătat, cred. Nu știu dacă nu v-am arătat, s-au adăugat mult mai multe cărți, sunt prea multe, deci acum nu stau să le mă uit la toate, pentru că n-am chef acum să stau să mă uit la toate, să văd care sunt enchanturile noi. Ghepurii sau mai mișcă pe PC erau gigantici. Uite, ăsta e adult și ăștia era alții spui. Da. Deci, cam v-am arătat tot ce trebuia să vă arăt. Încă n-au scos toncaterul ăsta, frate. Încă nu l-au scos. Și abia aștept să-l scoate. Da, uite, iepuri stau pe pressure plate. Și da, eu am fost Dan și până data viitoare nu uitați să
apăsați butonul de like și coment. Nu uitați de promovare. Dacă vreți promovare, contactați-mă pe Facebook. Am uitat să fac pagina. Nu pe Facebook, în comentarii, că o să mă uit eu. Deci scrieți acolo, vreau promovare și eu vă fac și am zis de o grămadă de ori și vă fac și pui mei. No. Dacă vreți. No. Atât a fost și cu episodul ăsta. Ne vedem data viitoare. Ciao.